așteptat să spui că sunt bine. N-am nicio veste de la tine. Te port în suflet ca un tatuaj. Percent luck, 20% skill, 15% concentrated power of will. Morena, băgă-mi la pizda, da! Mai dă-te morții, mă. Când treci un examen la care nu învăța nimic. Cum se bărbăresc bărbați adevărați? Bărbați adevărați nu se bărbăresc. Coco. Dă și mie gumă. Ia mă, dai grijă. Mersi. Vreau să sune telefonul, am spus! Gata, gata, sună acum, sună acum. E panică rău. E panică rău. Cum să cucerești o fată? Bă, lasă-mă țigările, aruncă iarba. Trai cu gar! Nene, hai să-mi dai și mie niște bani? Ia, frate.